După Procuratura Generală, CNA și ANI, guvernarea a luat în vizor alte instituții. Mai exact, Partidul Acțiune și Solidaritate vrea să verifice activitatea Consiliului Concurenței, a ANRE și a Consiliului Audiovizualului, Agenției Naționale pentru Soluționarea Contestațiilor și a Comisiei Naționale a Pieței Financiare. Dacă se va stabili că nu-și îndeplinesc obligațiunile, șefii acestora ar urma să fie demiși de către Parlament. Cu o inițiativă legislativă în acest sens a venit ministrul Justiției, care este și deputat PAS, Sergiu Litvinenko. Acesta a declarat că astfel vor curăța sistemul. Existența unei autonomii funcționale nu înseamnă că șefii instituțiilor respective nu pot răspunde pentru ineficiență și incompetență. Credem că Parlamentul este obligat să verifice activitatea acestor instituții, să poată adopta actele necesare pentru remedierea situațiilor, inclusiv actele de revocare din funcție. Litvinenko mai propune ca șeful Serviciului Fiscal de Stat și al celui VAMAL să fie numiți de guvern și nu de Ministerul Finanțelor, așa cum este acum. Deputatul PAS susține că astfel vor fi mai bine gestionate cele două instituții. Transformarea funcției de șef al Serviciului Fiscal de Stat și șef al Serviciului VAMAL din funcționar public în persoană cu funcție demnitate public. Propunerea de numire și eliberare va fi realizată de către guvern la propunerea Ministrului Finanțelor. Cea de-a treia inițiativă legislativă anunțată de Litvinenko se referă la consolidarea rolului Consiliului Superior al Magistraturii. Prin urmare, el a propus ca președintele interimar al Curții Supreme de Justiție să fie ales de CSM. În prezent, interimatul funcției este asigurat de vicepreședintele instituției.